Dând dovadă de solidaritate, sute de argeșeni, printre care și locuitori ai orașului Mioveni, au fost alături de sinistrații din județul Vrancea. În februarie, câteva tiruri încărcate cu alimente neperisabile au plecat spre cei care nu mai aveau nicio speranță. Drept răsplată pentru gestul umanitar, președintele Consiliului Județean Vrancea, Marian Oprișan, i-a trimis o scrisoare de mulțumire edilului din Mioveni. Am rămas surprins plăcut de textul și de mesajul din scrisoare și în al doilea rând pentru că este în săptămâna mare a Paștelui și am considerat că ideea a fost a mea, dar ajutorul a venit din partea persoanelor fizice și juridice din orașul Mioveni și în special a sindicatului automobilă. Din conținutul scrisorii reiese lupta pe care sinistrații au dus-o pentru a ieși la liman, dar și cât de benefice au fost alimentele neperisabile de la locuitorii orașului Mioveni. În tot acest coșmar alb însă, oamenii din Vrancea nu au fost singuri și nu au fost singuri pentru că oameni cu suflet mare au sărit în ajutorul lor. Iar dacă astăzi viața în județul nostru și-a reluat cursul său firesc, aceasta se datorează în mare măsură și celor care prin acțiunile și căldura din inimile lor au topit munții de zăpadă din Vrancea, spune președintele Consiliului Județean Vrancea, Marian Oprișan, în scrisoarea de mulțumire. Mire.